Nemulțumit că a luat 10 pe linie, cu excepția matematicii, unde a fost notat doar cu 9,95, un elev al colegiului Ice Brătianu din Pitești a făcut contestație. După reevaluare, comisia a decis că lucrarea sa merită nota 10, astfel că media finală a sărit de la 9,98 la 10. Îl felicit. Îl felicit în primul rând pentru nota obținută, pentru notele obținute, pentru media generală 10. Într-adevăr, la două dintre cele trei discipline obținuse nota 10, iar la matematică avea 9,95. În urma contestației, contestație reanalizată de către o altă comisie, a obținut nota maximă, iar media generală este 10. Ce pot să spun altceva decât felicitări? Eu, sincer, nu mă așteptam să iau note chiar așa de mari, deși eram sigur că am făcut bine. Contestația a fost așa, mai mult o joacă pentru mine. După ce am aflat rezultatele, am fost cu colegii mei de clasă, ne-am dus să bem un suc, să mai vorbim unii cu alții, că nu ne văzusem de mult. Și le-am spus notele pe care le-am luat, mi s-au părut bune, dar m-au împins de la spate să depun contestația la matematică. Florentin Drăghici a devenit astfel al doilea argeșan cu media 10 la bacalaureat, după ce o altă colegă a sa, tot de la Brătianu, reușise această performanță. Acum proaspătul absolvent se pregătește pentru admiterea la Facultatea de Medicină din București.